Bună, dragilor! Bine ați venit la un nou tutorial în care am să fac un aranjament pentru casă din scoarță de copac, glob de plastic. Dacă nu aveți, puteți folosi minge de polistiren și diferite plante artificiale. Globul l-am vopsit cu spray negru pentru a nu se vedea diferențele dintre bucățile de scoarță. Dacă vă place conținutul meu, abonați-vă, activați clopoțelul de notificări pentru a vedea noi tutoriale cu idei creative. Vă doresc o vizionare plăcută!